Salut și bine v-am găsit pe canalul FV Blog. În acest video voi prezenta partea electronică și funcțiile acestui Buck Boost Converter. Model XY-ESK80H. Mă rog, scrie pe acel PCB, dar veți vedea puțin mai târziu. Înainte de a arunca o privire părții electronice, voi prezenta specificațiile tehnice generale. Le-am notat eu pe o foaie ca să fie mai ușor de înțeles. Acest Buck Boost Converter de fapt este un alimentator în curent continuu ce poate coborî, însă poate și urca tensiunea de la intrare. Dacă era doar Buck Converter, cobora tensiunea de la intrare, dacă era Boost Converter, urca tensiunea de la intrare. Însă acesta e o combinație între cele două. Tensiunea pe intrarea acestui, să spunem, alimentator poate varia între 6 V curent continuu și 36 de V curent continuu. Însă eu nu prea recomand la 6 V, un măcar minim de 12. Asta pentru că nu cred că putem ajunge la puterea respectivă. Vă dați seama că dacă pe intrare vom avea, să spunem, 6 V, 80 W puterea de pe ieșire, 80 împărțit la 6, asta înseamnă un curent de peste 10 A pe intrare, plus pierderile pe acest convertor, mă îndoiesc că poți alimenta la 6 V. Probabil e și limitat pe ieșire, dar eu recomand la 12 V. Să continuăm. Tensiunea pe ieșire poate varia între 0,6 V curent continuu și 36 de V curent continuu. Curentul pe ieșire poate fi de maxim 5 A. Mă rog, 5,1 mi se pare sau ceva gen. Bineînțeles că suntem limitați de puterea de 80 de W. Asta înseamnă că cei 5 A nu o să-i poată da la tensiunea de 36 de V. Ne poate da 5 A, dar trebuie să ține cont de puterea pe ieșire. Atât cu specificațiile tehnice în generale. Să vedem spatele. Se văd aceste inductoare, două condensatoare electrolitice în partea asta și două în partea asta. Avem și un ventilator micuț, 30 mm cu 30 mm și grosimea de 10 mm. Eu l-am mai desfăcut, bineînțeles. Hai să facem o prezentare PCB-ului din față acestuia. Aici este un HT1621B, practic un controller pentru display-ul LCD din față. Următorul, sper că se vede denumirea pe el, este MS51FB9AE. Este un microcontroller de la Novoton, după cum se vede. Din ce am observat în fișa tehnică, pare că sunt mai multe variante. Din seria MS51, acesta e varianta cu memorie flash de 16 KB. Acesta de aici, M5433B, cu 3 piciorușe, este practic un stabilizator de tensiune de 3,3 V. Mai departe, ce avem? Avem încă o componentă, dacă o reușim să o vedem. E cel de aici, este un tranzistor bipolar tip NPN, denumirea lui practic S8050. Numai că pe corpul lui apare notat J3Y. Asta pentru că nu aveau loc să scrie S8050. Și cam asta este tot PCB-ul din spate. Niște rezistoare SMD, condensatoare ceramice, R7D0 folosit pe post de siguranță. Da, interesant. Înainte de a trece la cablajul din spate, vreau să vă arăt ceva interesant. Am observat și eu pe la început când am desfăcut asta. Din câte se vede, în cablajul din față avem niște decupaje aici și decupaje în zona asta, pentru a putea intra aceste condensatoare electrolitice în zona respectivă. E interesant decupajul. Uitați-mi să vă spun că pe cablaje scrie și cum se numește acest alimentator. E XY-ESK80H. Pe internet se poate găsi după acest cod. Hai să desfacem coolerul, radiatorul împreună cu acel ventilator. Mare atenție când cumpărați acest alimentator, Buck Boost Converter, trebuie să-l desfaceți și să puneți niște thermal pad-uri, da? Asta pentru că nu înțeleg de ce ei nu au pus. Mă rog, am pus eu provizoriu ceva înainte, l-am scos, dar o să punem înapoi alt thermal pad. Nu a avut nimic între, dar eu vă recomand să desfaceți și să puneți. Chiar nu înțeleg de ce nu au pus. Asta e minusul acestui kit.
Haideți să începem cu acele componente mai importante. Cel de sus, notat cu B10100G, este o diodă Schottky. După notația acestuia, acel 100 din capăt, ne spune că suportă până în 100 de volți, așa scrie în foaia tehnică a lui, și un curent de 10 amperi. Interesant notația. 10, 100. Se pare că s-au gândit la denumirea lui. Îmi place, sincer. Următoarea componentă, cred că e cea mai importantă de aici, se numește NCE 8295AD și practic este un tranzistor MOSFET canal N. Din foaia tehnică, tensiunea drenă-sursă poate fi de maxim 82 de volți și curentul de drenă de 95 amperi. Da, în fine, nu înțeleg de ce, cum au pus ei cifrele alea, auzi 95 de amperi, da, în fine. Mă rog, așa scrie foaia tehnică acum, na, ce să zic. Mai departe avem niște componente, niște integrate familiare, destul de răspândite. LM358, se observă că avem două. Și practic este un operațional, fiecare dintre ele, un operațional cu două amplificatoare în fiecare integrat. Se observă că avem din nou două tranzistoare NPN J3Y, denumirea reală fiind S8050. Și în zona asta 2TY, de data aceasta, este complementarul lui J3Y. Din ce am găsit eu pe internet, dacă uitați pe Google chiar găsiți, este S8550 cel de aici. Un tranzistor PNP cu minus pe bază cel de aici, cu plus pe bază cel de aici. Mai departe, în zona asta, sper că se vede, notat cu M7, este o diodă redresare normală cu siliciu, notate de obicei de la M1 la M7. Mai departe, ia să vedem în zona asta, pare să fie o diodă, da, notat catodul, din câte se observă linia aia de acolo. AG este o diodă, în engleză Surface Mount Transient Voltage Suppressor. Nu am înțeles bine, nu m-am documentat, trebuie să vă spun că nici eu nu mă pricep chiar foarte bine, dar nici nu am stat să caut prea atent care-i treaba cu aceste tipuri de diode. Așa că vă las pe voi în comentarii să detaliați, care cunoașteți, dacă nu, nicio problemă. Mai departe, ia să vedem denumirea lui, ne uităm la integratul acesta cu o formă mai ciudată. Sper că îl vedeți, scrie pe el FP5139, e un boost controller asincron, asincron boost controller, cel de aici, da? Mai avem alte componente, aici nu-l văd bine, dar nici nu l-am căutat, da, din păcate nu-l văd. Să încerc să dau să vedeți voi. Sper că se vede, eu nu am citit pe el să văd ce scrie, nu prea îmi pasă. Mai departe, pe spatele lui avem șuntul. Întotdeauna când vedem sub valoarea de un ohm, e clar șunt. De regulă șunt sau folosit pe post de siguranță. În cazul acesta este un șunt de 25 de miliomi, adică R respectiv este ohm. E virgula practic după ohm. E 0,025 ohm. Un rezistor de putere. Mai departe, după denumire pare să fie un tranzistor, scrie pe el 50N06, un tranzistor MOSFET canal N. Mai departe nici nu am căutat, ăsta nu mai știu ce este. Scrie pe el D882, parcă nu știu exact. Cel de aici SS34, este o diodă Schottky. Asta pentru că, probabil, acest XL1509 probabil este un convertor. Urcă sau coboară tensiunea de pe intrare, dar nu știu sigur de care. Asta pentru că nu prea găsesc indicații pe internet despre el. Da, probabil asta e. Aceasta este o diodă. Din ce am înțeles, aceste tipuri de diodă par a fi unele rapide, cred, în această capsulă de regulă. Notată cu D3. Nu scrie nimic pe ea, m-am uitat atent și nu, din păcate nu scrie nimic. Acesta un inductor de 47 de microhenry, de 2,2 microhenry. Pe ieșire, din câte am înțeles, pare să aibă un filtru trece jos de nivel 2. Avem și acest inductor, condensator, alt condensator. Da, și cam asta este. După cum v-am spus, urmează să punem și un thermal pad în zona asta, dar nu înainte de a degresa un pic și în zona asta. Și
și să decupăm acest thermal pad. Nu mai stau să decupez porțiuni mici și punem o porțiune mai mare. Poate să vină aici. Da. Hai să îndepărtăm chestia din plastic. E prea lung un pic. Hai să mai tăiem nițel. Să îndepărtăm și folia din plastic de deasupra. Reușit. Și acum să punem radiatorul împreună cu acel ventilator. Nu strângem complet ca să fie la același nivel și aici. Gata, a fost pus. Să montăm și alimentarea ventilatorului. Conectorul. Cam gata. Nu e chiar drept, da. Cât de cât. Nici asta nu-i prindere chiar e pe placul meu, dar în fine. Să punem înapoi cablajul din spate. Gata. Haideți să alimentăm acest convertor. Am atașat eu niște conductoare, după cum se vede, 16 AWG, sunt practic de 1,5 mm pătrați. Minusul alimentat și plusul. Haideți să scoatem plasticul acesta de aici. Ei, parcă e altceva acum. În comparație cu alimentatorul Bugboost, converterul XK4KX, îl am pe canal descris, e unul mai... are aceeași dimensiune, numai că ecranul display-ul e mai mare la acesta. În comparație cu acesta afișează simultan în afară de tensiune și curent și puterea practic, dar acum este oprit, da, și de asta nu afișează puterea, da, și puterea jos. Aici este butonul de oprire-pornire, se vede. Aici este butonul pentru setarea tensiunii și setarea curentului. Setarea tensiunii se face din acest, să spunem, potențiometru, dar nu este practic potențiometru. Seamănă cu unul. Rotim fin. Dacă apăsăm pe el, pe acest potențiometru, alegem care din cifre să modificăm. 10 unități, prima cifră după virgulă sau a doua după virgulă. Și așa mărim tensiunea. Bineînțeles că e oprit de aici, dar noi putem mări și fără să pornim pe ieșire. Dacă, spre exemplu, vrem să nu pornim imediat, putem seta să fie off aici. Dacă vrem să pornim, apăsăm și va porni pe ieșire. Să mărim până la capăt. 36,5. Bineînțeles că putem modifica și curentul. A treia cifră după virgulă. Dacă vrem a doua cifră după virgulă. Prima cifră după virgulă. Sau dacă vrem... Nu se poate? E prima dată când fac acest lucru. Oricum e în regulă. Am crezut că poți modifica și până în virgulă cifra aceea. Numai după virgulă poți modifica. Deci prima, a doua și a treia după virgulă. Și automat se modifică și prima până în virgulă. Din butonul acesta, fără să apăsăm pe cel de aici, putem schimba ultima linie de jos ce să afișeze. Capacitatea, aici, energie electrică și înapoi, timpul, uitasem, timer. Da, ne-a dus, nu înțeleg. Ia să păsăm încă o dată aici. Încă o dată. Vați. Capacitatea, energia, timp. Am înțeles de ce. Dacă învârtit un pic, se duce automat către reglajul tensiunii. Și de asta. Acum am înțeles. Butonul de jos, SW. Dacă apăsăm o dată scurt, vedem tensiunea de la intrare. De 24 de volt, așa am setat eu din sursa de laborator, cu aproximație, puțin peste. Scurt încă o dată și ne duce înapoi la tensiunea de pe ieșire. Dacă apăsăm lung... n-a apăsat eu destul de lung, scuze. Lung, gata. Ne duce către protecții. Low Voltage Protection pe intrare. Adică să pornească acest
Alimentator, buck boost converter, dacă avem o tensiune minimă setată aici. Dacă scade sub 4,7 în cazul acesta, nu va porni. Protecție la subtensiune pe intrare, mai exact în română, over voltage protection, supratensiune pe ieșire, over current protection, supracurent pe ieșire, over power protection, supraputere pe ieșire. Mă rog, cred că sună bine. În fine, protection, adică setăm o capacitate maximă unde să se oprească încărcare. Spre exemplu, vrem să încarci un acumulator până la 1000 de mAh. 1 ampere-oră să spunem, că e în ampere-oră, nu miliamperi. Când atingi acea capacitate, se va opri. Mai departe, energia, la fel setezi energia maximă. Asta e timer, cred, da. Aici este setarea la prima pornire a acestui alimentator, însemnând că la prima pornire vrem să fie oprit pe ieșirea acestui convertor sau să fie pornit. În momentul de față este pe oprit. Dacă apăsăm, nu e... învârtind de asta, am înțeles. Dacă vrem să fie on sau să fie off. Eu vreau să fie off. Lăsăm pe off. Asta nu am înțeles ce este, nu m-am informat și ne întoarcem de unde am plecat. Și da, cam aceasta e prezentarea acestui alimentator în mare. Cam aici să termin această primă parte. Va mai urma încă una în care voi dori să îi testăm puțin limitele. Apoi vom testa și zgomotul pe ieșire, dar asta într-un clip viitor. Cam aici să termin acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați, vă rog, de butonul like, să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja și vă aștept pe data viitoare. Toate cele bune, la revedere!